Data trecută mi-am dat cu părerea despre Total Drama All Stars, iar în a doua parte a videoclipului v-am prezentat cum aș fi ales eu concurenții pentru sezonul respectiv. În videoclipul de astăzi voi simula sezonul meu de Total Drama All Stars și vom discuta fiecare episod în parte. Și l-am rugat pe ChatGPT să mă ajute cu câteva episoade, având în vedere că sezonul meu are mai mulți concurenți și ar fi logic să fie mai multe episoade pentru că nu degeaba este un sezon All Stars. Iar în cazul în care încă nu ați văzut vlogul Total Drama All Stars, în opinia mea, mergeți și uitați-vă la el pentru că este direct legat de videoclipul de astăzi. Pentru început, cred că ar fi foarte bine să facem o scurtă recapitulare a concurenților din sezonul meu de Total Drama All Stars. Echipa Island Action: Owen, Gwen, Duncan, Leshona, Harold, Izzy, Beth, Lindsay. Echipa World Tour: Alejandro, Heather, Courtney, Cody, Tyler, Sierra, Noah, DJ. Echipa Revenge: Mike, Zoe, Cameron, Brick, Joe, Scott, Fulger and Maria. Repet, nici chestul meu nu este perfect, dar în opinia mea este mult peste cel original. Primul episod va avea aceeași probă ca în original, sărituri în apa plină de rechini pentru a găsi cheia potrivită hotelului spa, iar cei ce vor conduce cărucioarele sunt următorii concurenți. Pentru echipa Island Action conduce Owen pentru că acesta este prea greu și nu poate fi împins de ceilalți concurenți, plus că acesta este și un omagiu adus primului episod din primul sezon. Am să dau colțul acum, chiar am să dau colțul acum. Pentru echipa World Tour conduce Tyler pentru că l-a pus Courtney, iar pentru echipa Revenge ar fi între Mike și Joe, dar conduce Joe pentru că trebuie să respect statutul unui campion. Joe conduce. Echipa câștigătoare este World Tour, deoarece am vrut să păstrez dinamica originală, Alejandro fiind cel care găsește cheia hotelului. De asemenea, o singură echipă merge la eliminare, aceea fiind Island Action. De ce? Pentru că Beth refuză să sară. Astfel, Beth e prima eliminată în sezonul meu de Total Drama All Stars. Episodul 2 a fost creat alături de ChatGPT și da, voi alterna câte un episod real cu unul făcut cu AI pentru ca sezonul să fie mai lung. Super! Hai să facem episodul 2 cât mai interesant. În episodul 2, fiecare echipă este blocată în câte o cabană abandonată de pe insula Oaselor. Concurenții trebuie să găsească indicii și obiecte ascunse pentru a debloca ieșirea, iar apoi fiecare echipă are câte un obstacol final. Echipa Island Action trebuie să evite o capcană cu nisip mișcător, World Tour trebuie să rezolve un puzzle matematic, echipa Revenge trebuie să rezolve o serie de întrebări despre sezonul lor de Total Drama. Echipa Revenge câștigă pentru că Mike, Cameron și Zoe rezolvă quizul, pe locul 2 este echipa Island Action, iar echipa World Tour iese pe ultimul loc pentru că Sierra îi încurcă pe toți prin simpla sa obsesie față de Cody. Astfel, Sierra este eliminată în episodul 2. În următorul episod avem proba din episodul 2 original, construirea statuilor. Pentru că echipa Revenge a câștigat proba anterioară, ei vor primi lopețile. Când obosește asta, o folosesc pe asta. Echipa Island Action de pe locul 2 vor primi lopățele de plastic pentru copii, iar echipa World Tour va trebui să sape cu mâna. Între timp, Scott tot reușește să lovească pe Mike cu lopata în cap din greșeală, chiar dacă sunt în aceeași echipă. La fel ca în original, Fulger numără greșit piesele. E o conspirație! Iar pe lângă toate astea, Maria se dă cu spray și îl împinge din greșeală pe Fulger, astfel dărâmând statuia. În concluzie, echipa Revenge termină pe ultimul loc, iar Maria este eliminată. Tema episodului 4 este o cursă pe o rețea uriașă de tiroliene și frânghii suspendate, inspirate din parcurile de aventură. Echipa câștigătoare este Revenge datorită calităților motrice ale lui Joe, Mike, Zoe și Fulger. Pe locul 2 este Island Action, iar echipa World Tour termină pe ultimul loc pentru că Noah renunță foarte ușor, refuzând să parcurgă părțile mai grele ale traseului. Astfel, concurentul eliminat în episodul 4 este Noah. În episodul 5 avem proba pinball cu lipitori, iar echipa care va pierde prima toți concurenții va merge la eliminare. Lindsay se împușcă singură, iar Izzy îi împușcă pe toți ceilalți din echipa sa. Astfel, echipa Island Action pierde proba și Izzy pleacă acasă. În episodul 6, fiecare echipă va trebui să construiască câte un castel de nisip. Concurenții din fiecare echipă se vor împărți în atacanți și apărători. De asemenea, fiecare castel va avea și câte 10 baloane cu apă, care nu trebuie sparte. Lindsay lasă deschisă o secțiune a castelului, astfel Fulger, Scott și Joe distrug castelul echipei Island Action. Echipa Revenge câștigă proba,
Walter se salvează pe locul 2, iar echipa Island Action merge la eliminare. Iar în premieră în acest sezon, prin vot unanim, Lindsay este eliminată. În episodul 7 avem concursul de mâncat clătite urmat de cursa cu obstacole. Aici, în teorie, totul ar fi foarte simplu. Owen termină de mâncat extrem de repede, asta înseamnă că echipa lui nu va mai avea de mâncat din clătită pe parcurs. Dar pentru că am zis că vreau să păstrez dinamica originalului, unde Sam ascunde o bucată de clătită în buzunarul său, ei bine și la noi vom avea exact același lucru. Și cred că ați ghicit deja cine va ascunde clătita în buzunar. Harold. Astfel, echipa Island Action este descalificată și automat Harold este votat către eliminare. Tema din următorul episod este tot o simplă cursă, un traseu din două porțiuni. Concurenții vor trebui să treacă prin pădure, apoi prin peșteră pentru a ajunge la linia de finish. Dar, pe drum vor fi puse câteva capcane, printre care și bombe. Ultima echipă ajunsă la linia de finish este Walter, astfel ei îl vor elimina pe Tyler. Episodul cu numărul 9 din Total Drama All Stars este unul special, fiind episodul cu numărul 100 din întreaga serie. După cum știți, în original Ezekiel îl răpește pe Chris. Însă în versiunea mea Zeke nu intervine și proba decurge conform planului. Sper că nimeni nu e alergic la rinocer sau foc sau o travă. În versiunea mea, de fapt, totul este doar o glumă. Iar în proba oficială, fiecare echipă va trebui să gătească câte un tort cu ingrediente alese de maestrul bucătar. Și de fapt, nu contează cine câștigă și cine pierde, pentru că la finalul zilei, Chris vine cu o surpriză. Nimeni nu pleacă acasă, iar echipele se amestecă. Din 3 devin 2. Eroi versus răufăcători. Echipa eroilor: Owen, LeShawna, Cody, DJ, Brick, Zoe, Mike, Cameron. Echipa răufăcătorilor: Alejandro, Heather, Courtney, Joe, Scott, Fulger, Duncan, Gwen. Aici se termină partea 1 din sezonul meu de Total Drama All Stars. Like, share, subscribe și sper că va apărea cât mai curând și partea a doua. La revedere! Vedere!